Merlița, fuflendița, fuflendi, fuflendărița n-a putut să fuflendească, fuflendi, fuflendărească pe merloiul, fuflendoiul, fuflendi, fuflendăroiul. Dar merloiul, fuflendoiul, fuflendi, fuflendăroiul a putut să fuflendească, fuflendi, fuflendărească pe merlița, fuflendița, fuflendi, fuflendărița. Rege Paragarafaramus, când te vei dezoriginaliza, mă voi dezoriginaliza, că cel mai original dintre originali se va dezoriginaliza. Dar cum cel mai original dintre originali nu se va dezoriginaliza, nici regele Paragarafaramus se va dezoriginaliza. Bol breaz, bârlopreaz, ne zice bol breaz, dar mai ales ne-a dezbârlobrezi bârlobrezitura din boi bârlobrezenilor. Nu-i greu a zice titiritva, titva, dar e greu a des titiritvi, titiritvitura, titiritvi, tritvi. Erau trei negri. Iac, iac, țidrac, șac, țidrac, țidrone. Mai erau și trei negrese. Țipi, țipi, tripi și țipi, tripim, pompone. Și s-au căsătorit. Ia cu țipi, iac, drac cu țipi, tripi și iac, țidrac, țidrone cu țipi, tripim, pompone. Și au avut copii, iac cu țipi l-au avut pe mac, iac, țidrac cu țipi, tripi l-au avut pe mac, țidrac, și iac, țidrac, țidrone cu țipi, tripim, pompone l-au avut pe mac, țidrac, țidrone. Într-o bună zi, mac, țidrac, țidrone s-a dus în pădure și a văzut un mango fazon pițigulin cu 3 țepeni în tostare de cococifază. Uluit, mac, țidrac, țidrone merse la mama lui, țipi, tripim, pompone și spuse: hai, mămică, o să te arăt o ciudățenie în pădure. A ajuns la fața locului, țipi, tripim, pompone își rojeni fiul. Vai, mac, țidrac, țidrone, dar acesta nu este un mango fazon pițigulin cu 3 țepeni într-o stare de cococifază, ci este un obibilobaur într-o stare de bibilostrogeneză, un pui de pâcârle pizza sau un gogulator cu scobița scoasă. Vă mulțumesc pentru atenție!